Salutare toată lumea, eu sunt X-Man și astăzi vă voi prezenta o reclamă la o aplicație super tare, din punctul meu de vedere. Deci aplicația se numește MKPE Master. E o aplicație în care poți să îți faci skill, poți să spui level super mare, de la 0 până la 1000. Poți să zbori, poți să faci pe survival, poți să zbori, poți să fii invincibil, poți să ai sprint sau poți să ai itemuri. Aici intri la FEV, new item și tot felul de chestii de astea. La toți sunt cele mai multe. Și îți alegi ce dorești, doar apeși pe el și apoi te adaugă. Bun, și aici avem. Bun, și mai departe avem poțiuni. Ne adăugăm câte una din fiecare. 1, 2, 3, 4, adăugăm toate. Jump, scoot, fire, deci tot. Și aplicăm. Bun, și acum avem de toate. Și uitați ce speed avem, ce jumping, super tare. Bun, și mai avem aici, poți să faci live-uri. Aici este screenshot, da, activezi și faci poze, dar noi nu avem poze, așa că intri la screen record și apeși activezi quick screen record și cam atât, și apoi faci live. Și nu uitați să dați un like, share și subscribe și vom reveni și cu alte episoade. Pa!